de adun cu Area Scaudivrare, este Nicu Beanci și cu Dani Beanci. Arămâni, aveți măgășiți, zăbană voi. Luați o mână la ora, că zâmbeți voia vedea. Cât pasară dați, va vândi părătați, armâna mescovă, chiar dorul de la voi să vrea. Cât pasară dați, va vândi părătați, armâna mescovă, chiar dorul de la voi să vrea.
Seare, rugăciuni viitoare. Ia-te și o mâinicii albă,